Bate, bate. Nu, vreau să zic maniac. Uai, ce s-a reușit asta, să nebunim. Stați! Stați! Așa. Stăm. Nu fac poză, să ne. Ce-a reușit aia din nou să se vede? Vede. Acum facem ca... Nu sunt telefonul ăsta. Ce grea e. Are un fir, îl bag în buzunar. Și jumate. Da, clar. Nu, să facă, eu zic că e telefonul, că pot să-l zic. Tu mai ai baterie să ne filmezi atâta? Da. Dai camera acolo, zâmbină și camera. Uai! Hai să ne dăm mână ăla. Hai să ne învârtim mână. Gata. Mai mult cât ai încă. Hai și tu. Sì, io.